Bună tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din podcastul Depinde by ASD. Astăzi stau de vorbă cu Sorin Suciachi, avocat specializat în insolvență. Bună, Sorin, și mulțumim foarte mult că ne-ai acceptat invitația. Bună, Cristiana, mulțumesc pentru invitația atât ție cât și ASD-ului. Abia aștept întrebările tale. Aș vrea astăzi să abordăm un domeniu poate un pic mai complicat, tocmai ca să-l facem să pară mai simplu, și anume insolvența. Și mi-aș dori să îmi explici insolvența așa cum ai explica unui copil de 5 ani. Ce este insolvența? Păi, cel mai simplu mod de a explica, cred eu, insolvența este de a te raporta poate mai mult la insolvența persoanei fizice. Pentru un copil ar fi mai ușor să înțeleagă lucrurile așa. Deci e acel moment când te-ai împrumutat de la niște prieteni, acum îți cer banii înapoi și tu în prezent nu mai ai banii necesari să mergi la film, să-ți cumperi mâncare la școală, ori să-ți cumperi acea cămașă pe care ți-o doreai. Insolvența e acel moment în care tu nu mai ai poate ceva bani, dar nu suficienți încât să-ți returnezi acel împrumut și să și cumperi mâncare la școală, dar mai ai, să zicem, telefonul și tableta pe care le-ai primit de Crăciun de la părinți, mai ai poate un colier de la bunica ta pe care l-ai moștenire. Toate acestea se numesc active, pe care teoretic ai putea să le vinzi și să-ți acoperi datoriile. Și aș vrea să știu când apare insolvența și care sunt cauzele ei. Deși insolvența apare în general ca un subiect tabu, mai ales în rândul studenților din facultate care apucă să ia contact cu această noțiune abia la dreptul comercial, unde poate e insuficient tratat subiectul, totuși în insolvență deschizi mai mult decât te-ai aștepta atât codurile civil și de procedură civilă, cât și poate surprinzător cele de penal și de procedură penală. Nu mă așteptam la asta. Știu. Nici eu nu mă așteptam la asta în momentul în care am luat contact cu domeniul, dar a fost surprinzător și a fost chiar challenging, să spun așa. Insolvența este, să spun așa, se poate defini sau apare atunci când nu mai ai cash, când nu mai ai resursele disponibile pentru a-ți plăti datoriile curente. Mă gândesc că dacă poate fi prevenită această stare și dacă există elemente exterioare care favorizează apariția ei, mă gândesc, de exemplu, la, inflație, criză, lucruri din exterior care ar putea influența asta. Da, insolvența poate fi prevenită. Există și niște proceduri speciale de prevenție, de prevenire a acestei stări de insolvență, respectiv acordul de restructurare și concordatul preventiv. Așa se numesc aceste proceduri. Acordul de restructurare e o procedură de negociere cu toți creditorii unei societăți, dar care se desfășoară cumva off-court, în afara stării de judecată de principiu, iar concordatul preventiv e un soi de anticameră a insolvenței, adică este o procedură cu caracter judiciar, se desfășoară mai mult în instanța de judecată, iar cumva sunt mai pronunțată dificultatea financiară când ești în concordat preventiv. Dar la niciuna dintre ele nu sunt îndeplinite condițiile de insolvență. Cumva acestea ar fi modurile de prevenire și prevenție a insolvenței,
Iar cu privire la elementele exterioare care favorizează, să zicem, apariția insolvenței, pot fi de toate soiurile, nu știu, condiții nefavorabile ale pieței, condițiile economice în sine, un competitor mai mare care te înlătură de pe piață, crizele financiare care determină mult falimente în lanț ale societăților. Cumva e important de înțeles că economia e, pe lângă faptul că e vie, e și interconectată. Iar falimentul unui, nu știu, producător de materii prime afectează în lanțul economic o altă societate care avea nevoie de acele materii prime și poate e nevoit să apeleze la un alt producător de acea materie primă care este mai departe sau mai inaccesibil, poate e în altă țară, trebuie să plătească mai mult pe transport. Cumva falimentul unei societăți într-un circuit economic afectează toți ceilalți participanți la economie. Mă întreb dacă există greșeli uzuale, repetate, care se întâlnesc la mai multe societăți, care duc la starea asta de insolvență. Dacă există un tipar. Un tipar anume, nu pot să spun că există neapărat un tipar. Oamenii greșesc pentru că greșesc sau pur și simplu condițiile economice pot fi defavorabile pentru că, nu știu, așa se întâmplă, spre exemplu, în iarna se vinde mai puțină înghețată. Automat un producător de înghețată, dacă greșește și produce prea multă înghețată în timpul iernii, s-ar putea să ajungă în insolvență. Cumva depinde de la caz și se analizează în detaliu de către practicianul în insolvență într-un document care se numește Raportul asupra cauzelor insolvenței. Am înțeles că insolvența poate presupune uneori un plan de redresare și când mă gândesc la asta, mă gândesc la reducerea unor costuri și poate uneori aceste costuri sunt reduse prin concedierea unor angajați. Aș vrea să știu dacă există vreo protecție pentru resursa umană în acest proces. Da, resursa umană, deși practicianul în insolvență are o putere de decizie foarte mare asupra contractelor de muncă și a contractelor în general, în ideea în care poate să denunțe aceste contracte în perioada de început a insolvenței, această măsură poate să apară inclusiv într-un plan de reorganizare, dar pot fi diverse cauze. Nu dă nimeni pe cineva afară doar pentru simplu fapt că vrea să-l dea afară, ci pur și simplu s-ar putea ca un anume departament, o anume linie de producție să nu mai dea un randament, să nu mai fie performante. Și atunci poate să vină ca o măsură în acest plan de redresare, de reorganizare a societății, să elimin cumva acea parte, iar creanțele, adică datoriile, banii, salariile pe care trebuie să le primească angajații au o ordine de prioritate foarte bună în raport de toate celelalte creanțe. Adică există totuși o protecție. Ok. Totodată mă gândesc că procedura asta insolvenței poate afecta cumva imaginea unei societăți dacă ea supraviețuiește. Are de fapt un impact de imagine? Cum poate fi reparată imaginea unei societăți? Da, într-adevăr,
În primul rând, o societate în insolvență este obligată să facă mențiunea cu privire la deschiderea procedurii insolvenței în fiecare act care emană de la ea. Pe fiecare contract pe care îl semnează trebuie să aibă în dreptul ei mențiunea că este în insolvență. La fel și pe site-ul web al societății trebuie e obligată să-și facă acea mențiune. Impactul de imagine este unul puternic. Foarte mulți antreprenori făcând o confuzie cumva între insolvență și faliment sau cumva asimilează insolvența cu falimentul. Acest motiv cumva generează o neîncredere în a semna un contract, să zicem, comercial cu o societate în insolvență, deși regula este că o societate în insolvență se ghidează după un principiu care se numește business as usual, adică își desfășoară activitatea tocmai ca și cum ar fi o societate fără probleme financiare și cumva se încearcă acordarea unei șanse reale de reorganizare a unei societăți. Și sper eu nu știu, dacă această confuzie nu ar avea loc, mult mai multe societăți ar fi fost reorganizate cu succes. Tocmai pentru că ai menționat confuzia asta, care cu siguranță e făcută destul de des, aș vrea să ne explici care e diferența dintre insolvabilitate, insolvență și faliment. Da, o întrebare foarte, foarte bună, de manual, să zic așa, prin insolvabilitatea unei persoane se înțelege inferioritatea activului patrimonial, ce poate fi supus executării silite, față de valoarea totală a pasivului patrimonial. Asta e insolvabilitatea. Prin insolvență se înțelege acea stare a patrimoniului unui debitor care se caracterizează prin insuficiența fondurilor bănești pentru achitarea datoriilor curente. Noțiunile sunt cumva similare, dar nu înseamnă deloc același lucru. Diferența este că în cazul insolvenței nu mai ai cash pentru datoriile curente, indiferent dacă activul patrimonial este sau nu inferior pasivului patrimonial. Să spunem așa, o persoană poate fi în insolvență chiar și în situația în care bunurile sale ar acoperi cu peste 100% datoriile sale. La fel, o persoană poate fi o persoană insolvabilă, poate să nu fie în insolvență prin simpla contractare a unui împrumut pentru plata datoriilor curente. Și despre faliment? Și despre faliment, insolvența și falimentul sunt, deși în mod uzual când te referi la domeniul insolvenței, te referi la insolvență și faliment, că sunt cumva legate, dar nu neapărat necesare să fie amândouă. Falimentul e acel moment în care se caracterizează mai degrabă prin lichidarea de active. Societatea nu mai desfășoară activitatea economică pe care o desfășura, singurul scop fiind de a lichida tot patrimoniul și de a achita toate creanțele creditorilor societății într-o proporție cât mai mare. Deci falimentul e acel moment în care se stinge lumina. Am observat că a existat o schimbare legislativă destul de recentă în acest domeniu, legea 216 pe 2020. Ai putea să ne spui ce s-a schimbat prin legea asta și în ce direcție mergem? Da, o întrebare foarte bună. Această lege transpune o directivă a Uniunii Europene, directiva 1023 per 2019, în materia cadrelor de restructurare preventivă. Ceea ce se încearcă, de fapt, prin această directivă la nivel european este cumva ca focusul antreprenorilor este să
să ajungă în partea de prevenție, nu neapărat să ajungi în insolvență și de multe ori chiar și în insolvență antreprenorii ajung prea târziu să apeleze la această procedură și din această cauză ajung chiar la faliment foarte mulți. Prin această directivă, aceste proceduri de prevenire a insolvenței au fost puțin actualizate, în sensul în care vechiul mandat ad hoc a devenit noul acord de restructurare, care este o procedură de negociere colectivă cu creditorii, de principiu în afara sălii de judecată. Am mai vorbit puțin despre ele înainte. Iar concordatul preventiv este, cum spuneam, o anticameră cumva a insolvenței, o procedură judiciară bazată tot pe negocieri colective cu creditorii unei societăți, în care, deși nu sunt îndeplinite neapărat nu sunt îndeplinite condițiile de intrare în insolvență, totuși dificultatea financiară e mai pronunțată. Aș vrea să știu cum funcționează totuși o reorganizare. Cum funcționează reorganizarea? E o întrebare iarăși foarte interesantă. Funcționează pe baza unui plan de reorganizare, de obicei conceput chiar de către debitoare, de către societatea aflată în dificultate financiară, ea cumva știind cel mai bine cu ce se mănâncă business-ul ei și știind cel mai bine ce se întâmplă acolo. Evident, acest plan de reorganizare e conceput de cealaltă ori împreună cu specialistul în reorganizare, cu practicianul în insolvență. Alteori poate fi depus chiar de către creditorii societății care vor să vină și care văd șansa de redresare în acea societate. În practică e mai puțin, apare de mai puține ori această variantă. Acest plan de reorganizare e supus votului de oportunitate, să zic așa, viabilitate economică din partea creditorilor și este supus unei analize de legalitate de către judecătorul sindic. Judecător sindic, nu silvic, că am mai auzit și această variantă. Eu mă gândesc totuși că e destul de greu să revii după o perioadă în care ai întâmpinat niște dificultăți destul de mari și atunci aș vrea să știu care sunt șansele de reușită ale unei reorganizări. Da, sigur. Planul de reorganizare poate să prevadă de principiu cam orice măsură, adică poate să fie restructurarea și continuarea activității, fie lichidarea unor bunuri, fie o combinație între cele două, dar de reușita lui depinde foarte mult de determinarea antreprenorului de a-și salva afacerea, depinde de ajutorul și sprijinul pe care creditorii îl oferă, precum și de celelalte ori și de finanțările pe care le poate obține sau nu debitorul. Și pentru că am vorbit foarte mult despre domeniul insolvenței, aș vrea să știu cum ai ajuns la el, dacă ți-a plăcut din facultate, dacă l-ai regăsit după facultate. Mă gândesc că de obicei se pune accent pe drept civil, drept penal, domenii clasice și cumva cred că o nișă de genul ăsta trebuie să îți placă ori din facultate, ori după ce ai descoperit-o în practică. Da, aș putea să spun că, spre exemplu, un avocat care lucrează în domenii mai de nișă la casele mari de avocatură întâlnește foarte puține situații care se încadrează strict pe codul civil. În schimb, cum spuneam, în cadrul activității în insolvență, deși apare așa ca un subiect tabu, el nu este în esență un subiect atât de tabu și cumva se transpune în dreptul civil clasic, în dreptul comercial și în mai puține situații și cu dreptul penal.
Apoi aș mai spune cumva că provocările pe care dosarele de insolvență le aduce cu sine necesită o echipă formată de cel mai multe ori dintr-un jurist și economist. Cumva structura asta bicefală pe care trebuie să o ai în înțelegerea lucrurilor creează o motivație și o pasiune pentru jurist de a înțelege și partea de cifre și partea de economic. Și atunci diversitatea spețelor și abordarea lor într-o perspectivă bicefală provoacă o motivație în a face lucrurile să se întâmple. Să înțeleg că a fost o pasiune pe care ai regăsit-o în practică sau a fost... Da. Okay. Da. Parcursul meu profesional în domeniul insolvenței a pornit într-o curiozitate a studentului de anul 3, care auzise pentru prima dată de o casă de practicieni în insolvență în cadrul sesiunilor de practică juridică pe care le organiza Asociația Studenților în Drept. Observasem acolo în lista lungă și această casă de practicieni în insolvență și am zis, de ce nu? Nu mai auzisem, nu știam cu ce se mănâncă domeniul și am zis că eu vreau să încerc. Am mers acolo, mi-a plăcut foarte mult, foarte mult domeniul. Mi s-a părut că nicio zi nu seamănă cu alta și atunci a fost cumva dragoste la prima vedere. Și dacă ar fi să dai un sfat studenților care vor să-și aleagă un anumit drum și încă nu știu încotro să se îndrepte, ce le-ai spune? În primul rând aș spune că să nu știi neapărat ce vrei să faci atât în anul 3 cât și în anul 4 cu viața ta profesională e un lucru bun. Este chiar de obicei acei studenți care nu sunt neapărat convinși de ce vor să facă sunt cei care reușesc în parcursul lor profesional. Sfatul meu este să se axeze foarte bine să-și fixeze foarte bine cunoștințele juridice, să aibă încredere în ei și să testeze cât mai mult, să vadă pe propria piele ce le place cu adevărat să facă. Mulțumesc foarte mult, Sorin. Cred că aici se termină episodul nostru de astăzi și sper că am făcut ceva destul de greu să pară mai simplu și că am plecat cu niște idei mai clare despre acest domeniu. Mulțumesc și eu pentru invitație și sper că am făcut din complicat să fie simplu.